Ia să ce mai faci pe aici? O, ce faci, frate, bă? O, ce ești, ce faci? Bine, stai. Tu ai ceva în mână? Nu, nimic. Minți. Bă, frate, tu minți. Tu ești un mincinos. Bă, eu nu mint, bă. Bă, tu vrei să ne cetăm? Și ce? Vrei să dau bani la comandă sau ce? Bă, gardianule, bă, ți-am zis, mă, să nu mai fii mâna aia, mă. Bă, ți-am zis, mă, să nu mai faci de-astea, drepturi. Bă, de ce nu mai... De ce faci de-astea? Du-te, bă, de aici, bă, cum să fac cu tine reguli. Bă, ce-ai zis? Bă, ți-am zis, mă, să... Mergi... Mulți măsii. Bă, ți-am zis, bă, să-l mai faci pula mea. Bă, tu mă înjuri? Cum adică te înjuri? Du-te, bă, de aici, bă, cum să ne cetăm în halul ăsta. În hausul ăsta. E bun. Bă, ți-am zis, bă, să nu mai fim așa neobraznici. Și ce? Dar de ce am venit aici la poliție? Să ne ducă ăștia la schisoare pe bune? Eu nu am apucat de ceartă? Nu, dar de ce au început de ceartă? De ce vrei să ne apucăm de ceartă? Vrei să mă enervezi pe tine? Bă, adică, bă, ia uite, bă, ăștia săraci, bă. A, bă, eu săraci, bă. Și tu nu super săraci, a? De ce? Cum să nu? Dar de ce am început de ceartă aici? Să ne cetăm în halul ăsta așa? Ia du-te, bă, de aici, bă, că nu mă mai vorbesc cu tine, mă, bă. Ia uite, mă, pe ăsta, bă, mă. Ia uite-te, mă, la el, că se supără, bă. Bă, dați like la acest videoclip, pentru că eu sunt Adrian și eu sunt cel mai tare fan. Să dați like și subscribe pe acolo, să faceți comentarii, să dați comentarii. Păi și ce? Aia nu dă comentarii la noi? Doi, bă, din gură, bă! Că picilos. Băți, dacă dați like, o să vă dau un premiu foarte frumos. O să vă dau bani când la Brookhaven. Dacă sunteți ceilalți, dacă sunteți care e corect, da? Și vă dau 100.000 de lei. Da! Și vă dau niște Robux. Da!